Biblioteca Municipală din Roman va purta numele de Biblioteca Municipală George Radu Melidon Roman. Propunerea vine ca urmare a faptului că George Radu Melidon este întemeietorul bibliotecii publice din oraș, cel care a primit post-mortem anul trecut titlul de cetățean de onoare al municipiului. Propunerea de modificare a denumirii va fi dezbătută în ședința de Consiliu Local de vineri 13 mai. La 31 martie 1831 se năștea la Roman George Radu Melidon. George Radu Melidon a fost un autentic și netăcăduit fiu al Romanului. Viitorul director al școlii normale, Carol I din București, după absolvirea cursului primar, și-a continuat studiile la Academia Mihăileană din Iași. S-a distins ca publicist încă de tânăr la 24 de ani, colaborând în 1855 la ziarul Foiletonul Zimbrului din Iași, unde a publicat interesante articole și studii istorice, precum și poezii. Între 14 aprilie 1858 și 29 octombrie 1859 a făcut parte din epitropia seminarului Sfântul Gheorghe din Roman, ca reprezentant al Ministerului Cultelor. În anul 1861, recunoscându-i se meritele, îi se dă dreptul de a funcționa ca profesor în învățământul secundar. În anul 1862 a fost transferat la București ca director al învățământului primar din România. În anul 1866 a fost numit revizor școlar pentru districtele Roman, Vaslui și Tecuci cu reședința la Roman. În ziua de 2 aprilie 1885 a dăruit primăriei Roman 228 de volume menite, cum spunea în actul de donație, să formeze început unei biblioteci publice în orașul său natal. Fostul inspector școlar și organizatorul învățământului primar normal din România s-a stins din viață în ziua de 11 mai 1897.